Adie! Gol, fraților! Abonați-vă și dați like și tot ce aveți voi mai bun. No, gol! Bă, ne-a dat gol, bă! Bă, Shelly, dacă te uiți, te iubești cel mai bun, sunt fanul tău numărul 1. 4. Doi! Trei! 4! Ia uite ce m-a făcut. Eu dacă nu singur am făcut. 5. Fraților, abonați-vă, dați un like la ce vedeți la mine și dați share în descriere. Ce ne jucăm data viitoare? V-am mai spus, de câte ori să mai vă spun. Mam. Ultimul gol cine îl dă e boss. Am câștigat, noi am câștigat. Noi am câștigat și am câștigat și în valoarea mea de la vizualizări.